Salutare, dragi prieteni! Astăzi mi s-a întâmplat așa o situație cu niște personaje care... Așa e când primești la gazdă fără buletine, fără chestii de genul. Am primit așa omenești cei și nu o să mai fac niciodată. Niște personaje cam dubioase și după o lună și ceva, două maxim, s-au dovedit a fi niște personaje, niște găzdași cam irresponsabil. Așa, am luat eu niște măsuri oricare, am venit aici pe loc, ei că nu au bani azi, că nu au bani mâine și tot așa mai departe, am lăsat deja vreo două săptămâni de la mine și au trăit băieții, că eu sunt băiat bun de firea mea. Așa că astăzi am luat o decizie și am venit la garsoniera unde am trăit eu din 2008 până în 2018, vreo 11 ani undeva am trăit aici. Nu mă rușinez, ia că aici. Aici. Am văzut în frigider, eu de obicei îmi fac pomană cu un suflet de sus. Zic, da, să eu din frigider să-i duc la un moș care o ars în casă, era să ardă sărmanul. Și astăzi întâlnesc cu așa un tip, am dus niște gunoi, deci chiar așa gunoi, vă dați seama că au fugit ca șoare și băieți, că le-am spus că eu vin. Ori v-a chitat cu gazda, ori nu mai există niciun fel de azi, mâine, poi mâine. Respectiv am dus să duc gunoiul. Și am văzut un om care eu sunt foarte sensibil când văd oameni de ăștia, îi spune Anatol. Acuș o să vă-l prezint. L-am văzut și l-am întrebat, bădic, poți vorbi limba moldovenească, așa a fost, da? Da, da. Da. Eu nu-l pun cu deasila, o să vedeți acuș omul, e într-o stare foarte, foarte... foarte neplăcută, da, se întâmplă. Azi suntem așa frumoși, mâine nu știi noi. Noi nu știi cine ajungem mâine și cum ajungem. Ca tare, eu bani de țigări nu dau la oameni, dar lui i-am dat. Și pentru țigări și pentru băuturi nu dau. Și am decis să fac un gest frumos, oameni buni, să nu arunc ceea ce este în frigider sau să, mă rog, sau să scot, să dau la niște persoane care sunt sănătoase, care sunt bine mersi, că puteți să iei ceea ce i-am dat la omul ăsta, puteți să iei da, și un om mult și pădăproși, care e sănătos, care nu știu ce. Așa că l-am văzut în starea asta, domnul Anatol, îi spune, uitați-vă, ce ai pățit, domnule? Cine te-a boxit, te-a bătut? Narcomanii, scurt. Câți ani ai, mă, tale? 55-4 februarie. Băi, nu mi-e rușine să-l invit pe omul ăsta și nu mi-e greață de dânsul, pentru că alții cineva s-ar rotea la dânsul și ar zice, bă, și om scârbos. Vă mai spun, habar n-ai unde te duci și viața asta. Anatol îi spune, Anatol îmi spune, cred că Dumnezeu l-a scos în calea mea sau pe mine m-a scos în calea lui, nu știu, sau invers. Așa că... Fratele meu au 26 de ani, a murit, a aruncat la noul etaj. Eu i-am arătat o piesă de mie despre tatăl meu, cât mi-e de greu fără de tine. Și omul ăsta a început a plânge, el e sensibil, are o sensibilitate la fel ca mine. Domnul Anatol, spune-te rog frumos, ce-ai pățit cu nebunii aia? Te-o tăiet, arată mâna. Ce s-a întâmplat? Arată mânuța. Cu lanțugul, e ca așa, și-a intrat lanțugul. Cu lanțugul, nu cu cuțitul. Cu lanțugul. Am neferește. Și-a rămas, dar iată, la mine în buzunar iese și... Câți ani ai, mă, tale? 50 cât? 55, poate. Oh my God. Și nu mai arată, ce s-a întâmplat acolo? Și acolo te-a înjunghiat și pe corp? Nu, nu, las, că eu te cred. La ochi, cu ce te-a pălit? Tot cu lanț. De la ce? Lanț, da, eu mai văzut la și noapte. Dar unde, în ce zonă? În Vasile de Lup. A, în altă parte, nu aici. Aici e liniștită zona? Alba Iulia. Aici, unde șezi, mă, da. E gine, e liniștit? Da. Acolo sunt nebuni. Acolo sunt narcomani. Care e diferența între strada Paris și între Vasile Lup, cum ai spus? Acolo sunt periculoși oamenii, da? La Paris eu am trăit în 2004. Ești de acord că oamenii în anumite sectoare sunt periculoși și în anumite sectoare nu sunt pericole? Eu la telecentru locuiesc la ora actuală, da. Nu sunt probleme. Aici la strada Paris tot n-aud probleme de asta. Aici nici nu fost. E liniște. Aici e liniște, da. Cea mai multă mâine fac băicare. Te-ai refugiat fac. Aici lângă urni, fără să ne rușinăm, că așa da, e cum este. Da. Și te-ai așezat să aștepți pe cineva sau pur și simplu te-ai așezat că ți-ai găsit liniștea și îți tragi sufletul și care și liniștea una, a doilea, eu cunosc pe mulți fleșe din asta, că am trăit la Paris aici. Ai chemat poliția, și ce s-a întâmplat? Acțiuni, sunt careva acțiuni? Nu știu, îți căutăm, ei singuri caută de mult timp, da. Eu când te-am văzut la întuneric, credeam că ai o pat pe ochi, sincer. Când am văzut chestia asta, lanț, tare, m-a luat tare groază.
Eu am întrebat, se chemă ambulanța sau se chemă... Simți rău? Nu. Nu te mai simți rău? Eu ne Am înțeles, te revii. am prieteni, Îți am... revii. Dreptul la sorină, n-am mai... Nu ți-am dat poate bani mulți, că chestii de Nu, genul. de Am asta, dat și ei și am Doamne, putut. Eu ți-am spus, eu... eu am venit de la telecentru așa de nervos, și încă nu de la telecentru, dar și de la țară, așa de nervos că sunt cui. Garsoniera asta unde suntem noi acum, sunt cui pentru că o scătăm alți găzdași ca lumea și un proprietar poate care să o cumpere, pentru că eu m-am săturat de găzdași de ăștia care vin și nu sunt serioși. Vin, nu prea au bani să plătească, chestii de genul. Nu, gata, eu deja iau alte măsuri. De azi înainte eu iau alte măsuri. Așa că, fraților, aveți grijă de voi și faceți-vă pomană mai bine cu un suflet ca ăsta, decât cu niște mărțoaje de astea care vin și seniorile sănătoase și fără ochi inflați și mâini tăieți, cum e omul ăsta săracul. Eu l-am întrebat și l-am tot întrebat, unii pot să-l găsească cineva care vrea să-și facă o pomană cu dânsul? Eu deja cred că Dumnezeu m-a scos în calea lui să-mi fac o pomană. Da, bă, dar Ai poți. cărniță, nu știu cât timp acolo Ba, să da, ajungi. poți. Ai N-ai cu treabă. cine? Problema între aceea Am înțeles. că deja brânza aceea o să o gestionezi cum vrei, o Ba, să o folosești mai tale cum vrei. eu pun în sălămură cu sare și... Ok, ai și sărișii că ți-am dat acolo Da, am și văzut, tot da, și mulțumesc. praf și era aici și orez și tot așa mai departe. Ba, Eu îți da, doresc mai tale sănătate și spune unde poți să te găsați sau nu poți să te găsați cu nimeni. poți. N-ai vreun contact, ceva? Este la concubina mea. Concubina mea tale? Da, unde Da. e? E la Alba Iulia, 4 din 2, lângă Bâșa Elenie, la Mâi MC. Păi da, dar are vreun număr Casa de telefon? MC, Bâșa, la Mâi Elenie. Are vreun număr de telefon Da, 2, soție? 22, 022 466, 466 467. 467, da? Da. Cum îi spune? Valentina Boru. Rețineți, fraților, care vreți să vă faceți o pomană cu sufletul ăsta? Încă o dată, repetăm numărul. 0 22, 22 466, 466 477. 477. Eu o să încerc când o să încarc pe YouTube videoclipul ăsta să mai menționez odată numărul omul ăsta. Eu sunt sigur că după video ăsta, cum s-au întâmplat minuni cu Costel, o să întâmple minuni și cu sufletul ăsta. 100 și 1.000.000%. Omul ăsta nu-i boschetar, omul ăsta pur și simplu e Nu, un era trecător. un trecător. El e chinuit și el poate de soartă, poate, nu știu, de băuturi nu mi-a spus că vrea, Nu. vrea fumat. N-am fumat și n-am băut. Eu cu Da. țigările și cu fumatul, doar Da. știți foarte bine, fraților, că nu mă 4 ocup. ani, asta 5 ani n-am fumat și n-am băut, dar măica mea, Dumnezeu să ierte, ne-o să dai tare moarte cu tăcnepoța. S-o neca cu gălușcă, moarte ușoară. Și eu de atunci m-am apucat să beau. Eu n-am băut 5 ani și n-am fumat. Așa că nu judecați, fraților, niciodată boschetare, pentru că poate o să-l vedeți ca boschetar, dar poate el nu-i boschetar. Dar problema între aceea că el are și el un amar om ăsta pe suflet. Am tras Nu cu piu 6 judeca ani zile și în la necunoștință iară de s-a cauză. Mai murdar. întâi documentează-te cine e omul și ăla și vezi dacă se merită să-l judeci sau nu. Dar problema între aceea că el nu a cerut nimic de la mine. Eu pur și simplu m-am apropiat, eu sunt cu jumătate la dus. Băi, ce să tă omul ăsta pe niște genți? Chinuit, A poate e scris flămând. plângeri la Dodon. Nu că cum Dar nu plângeri. faci nimic cu... Doamne ferește! 12.000 de euro eu m-am mai chitat cu roșu de Italia, vara, frigider. 12.000 de euro? Da. Și m-a rugat, dă-i măcar 1.000-2.000 de lei, Mai dă-i. repet, te rog frumos, odată numărul. Dar unde-i soția asta, mă tale, concubina? Cum îi spune? Am, nu știu numărul, acolo ea are grijă de o babă Cum mică. îi spune? Valentina Goroș. Valentina, cum? Goroș. Ok, numărul de telefon 022 Da, 466 466 477. 477. Eu o să încerc să pun numărul ăsta de telefon în... Dar acum dacă o să ne-am răspunde cineva sau uite târziu. Ea cum e la babă, eu nu știu numărul la babă. Ok. Dar dacă E... numărul ăsta de fix sună, cine Nu, nimerești? La cine nimerești e lumea? singur și eu sunt. Amândoi, noi nu avem. Fiorul, dar nu știu numărul, Am înțeles. contrapartea Dar e mea. precis numărul ăsta? Îți poate Da, să sunăm da. să verificăm dacă e numărul Da, valid. da, da. Și dacă sunăm acum, răspunde cineva sau o deranjăm? Mă sunt cu două, dar dacă și e acasă, nu știu dacă e Ok. numărul la bal. Omul are 55 de ani, în starea care îl vedeți, îi bătut, are mânuța deteriorată, foarte, foarte. L-o bandajată. Doctor, ești mulțumit de doctor cum s-o adresat cu matale? Am eu legături cu Ok, doctor, da, când ai fost doctor. la ambulanță, s-o adresat bine. Da. Doctorii Am, lucrează, înseamnă că da? da. Poliția ce face? Am și Mai poliția. doarme sau tot lucrează? Lucrează. Îi sunt căutare narcomanii, da? Da, cum?
Deci, pur și simplu așa din senin, poc, din prost, senin, da? O țigară și dă bani. Și unii, sigur... Dă bani și o țigară. Așa că, dragi fetiți... Eu sunt la grupă, că am grupa 3 de... Luați-vă câte un ursuleț care să vă păzească de răle. Mușchi, mușchi. Fără mușchi, mori. Lotăiet. Eu, de exemplu, dacă sincer să spun, nu mă tem nici de cuțete, nici de patroane, nimic. Și cel mai tare mi-e frică de Dumnezeu în viața asta. Sincer vă spun. Omul ăsta, nu s-a așteptat ce o să pățească. Da. Așa că voi aveți grijă de voi și de cei aproape care îi țineți, de apropiați. Și faceți-vă pomană cu oameni ca ăștia. Nu vă faceți pomană cu personaje din astea sănătoase, care merg bine. Omul ăsta tot merge bine, dar el e nebunit și e cantujit, cum spune moldovanul, de lovituri. E cantujit, e detunat, vă spun așa cum este. Uitați-vă, ăsta nu-i, ia uitați-vă, pantofii lui. Ăsta nu-i boschetar, ăsta e om normal. Zile ceva la oamenii care o să te vadă, eu le urez sănătate, tu ce le spui? Vă doresc mult sănătate. Aveți grijă de voi. Și numai bine în lume doresc, atenți. Sănătate, noroc, noroc oameni buni.